Bună fetelor! Sunt Alexandra Bodici, brand ambasador și trainer Jeanette Nails. În videoul de astăzi ne-am propus să facem un update la unul dintre primele tutoriale postate pe canalul nostru de YouTube și anume construcția cu gel UV pe șablon pas cu pas. Începem cu pregătirea unghiei naturale și stilizarea cuticulei. Scurtăm la 0 cupila și mătuim suprafața unghiei cu ajutorul bitului pentru cuticulă. Continuăm cu stilizarea cuticulei și anume, împingem și dezlipim cuticula de pe placa unghială cu pusherul și o curățăm cu bitul. Cu ajutorul forfecuței o îndepărtăm. Aplicăm un nail prep pentru degresarea și deshidratarea plăcii unghiale. Aplicăm un primer fără acid pentru a crea efectul de bandă dublă adezivă între placa unghială și stratul de bază. Am optat pentru fiber gel ca strat de bază și aderență. Îl aplic cu pensula de gel în strat foarte subțire, cu grijă, pe toată suprafața unghiei și polimerizez în lampa LED timp de 60 de secunde. Decupăm și montăm șablonul în funcție de tipul de pat unghial. Pentru tutorialul acesta am optat pentru un gel jelly, cu ajutorul căruia creez extensia în continuarea unghiei naturale. Aplic stratul de alunecare și realizez apexul din același gel UV, modelându-l din cuticulă spre vârf. Cu ajutorul unui cleaner, șterg stratul de dispersie al gelului UV. Cu o pilă mix de granulație 100 pe 180, pilim vârful liber și suprafața cu partea albă a acesteia. Cu partea gri de granulație 100 a pilei, băfuim toată suprafața unghiei pentru a elimina rizurile lăsate în urma pilirii. Sigilăm manicura cu un top lucios fără strat de dispersie.
Pentru mai multe materiale informative, tutoriale, live-uri, postări sau descrieri de produse, suntem prezenți pe rețelele de socializare: Facebook, Instagram, YouTube și TikTok. Linkuri în descriere. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag!